Salutare și bun venit la un nou videoclip. Să dați acolo un like, un share și să vă abonați la mine. Azi o să vorbim despre niște paianjeni care sunt veninoși. Și să începem. Ăsta mare tot l-am prins acum dimineața pe la 10, nu? Da. Ăsta l-am prins aseară și azi să facem niște modele. Am făcut și sunt veninoși. Așa, ei încă trăiesc. Dar nu Uitați. poate se miște. Deci, se mișcă Se asta. mișcă. Hai să Ăsta? vedeți ăsta. Ăla nu mai mișcă. Nu mai mișcă. Uitați aici paianjenul care l-am prins Aici eu. un paianjen. E nou. Pare ca un pește, dar stă gâmuit. Vrea să facă pânza. Și acum o să vă arăt niște locuri în care m-am bălbuit că m-am trezit prea dimineața și că încă mi somn. Deci o să vă arăt niște locuri în care sunt paianjeni. Hai să începem. Primul loc aici. Aici au fost doi paianjeni. Chiar uite-l aici, o să-l prindem și pe acesta, uitați-l acolo, te rog frumos, du-te după ăla, uitați-l. Ăsta micu de aici. Dă-i camera mai aproape, te rog. Ăsta micu. Așa lăsăm acolo. Hai să vă arăt niște. Și pe aici, uitați, pe aici. Stai că mă mușcă. Așa, hai să mergem. Să ai și pânză pe la leagăne. Da, pe aici nu vin ziua. Păi noi avem plin de paianjeni. Era Sakira. Mai stăm bine aici de paianjeni, uitați aici. Foarte frumos. Aranjat. Pe aici este pânză, deci un paianjeni. Și pe aici, pinuntrul ăsta, prin căperea asta, sunt foarte mulți paianjeni, dar noi nu știm în ce parte, o să-i vânăm, o să-i dau pe net. Da, și aici era o pânză. Da, cum v-am zis, o să dau pe net niște poze cu ei. Și aici a fost, uitați aici, niște paianjeni. Și eu după ce să termin videoclipul ăsta, merg să îl prind pe paianjenul ăla altul, îl bag acolo, unde e ăla altul. Și o să-i lăsăm pe ăștia în pace, să crească mai mare un pic. Și o să-i facem ca ăia. Și aici o să închei și eu videoclipul, să ne vedem data viitoare la un nou videoclip și la revedere!